Constructorii pentru a face amestecul de beton mai plastic îi adaugă apă. Astfel se reduce rezistența mecanică și durabilitatea betonului. Greșelile acestea pot fi evitate folosind plastifianți la prepararea amestecurilor de beton și a mortarelor. Betoplast, aditiv plastifiant pentru mortare de ciment și amestecuri de beton. Betoplast are un șir de avantaje. Sporește plasticitatea și lucrabilitatea amestecului de beton și a mortarului de ciment. Reduce cantitatea de apă necesară pentru prepararea amestecului, iar aceasta contribuie la sporirea rezistenței mecanice și a durabilității mortarului de ciment și a betonului. Sporește rezistența betonului în condiții de umiditate sporită. Sporește stabilitatea materialului în diferite condiții atmosferice. Pentru a obține un amestec de calitate, trebuie respectată succesiunea operațiilor de preparare. Pasul 1. Se prepară amestecul uscat, de beton sau mortar. Pasul 2. Apa se pregătește conform raportului. Pentru șape, 20 litri de apă la 40 kg de ciment. Pentru betoane, 19 litri la 40 kg de ciment. Pasul 3. În cantitatea de apă pregătită se adaugă aditivul plastifiant în proporție de 1-1,5% din masa cimentului, în mediu 4-6 capace sau 400-600 ml la 40 kg de ciment. Se amestecă timp de 20-30 de secunde. Pasul 4. Amestecul de apă și plastifiantul preparat se toarnă în amestecul uscat și se amestecă până se obține o masă omogenă. Pentru a ne convinge de efectul benefic al plastifiantului Betoplast, efectuăm următoarea încercare. Preparăm un mortar fără adaos de plastifiant Betoplast, iar alt mortar identic cu adaos de 1,5% de plastifiant Betoplast la cantitatea corespunzătoare de ciment. Pentru încercări, calculăm necesarul de material pentru 10 litri de mortar. Mortarul fără plastifiant este viscos, nu este elastic. Tasarea în acest mortar constituie doar 3 cm. Turnând acest amestec în cofraj, obținem un beton cu goluri și defecte la suprafață. Preparăm un amestec similar, dar adăugăm Betoplast. Plastifiantul îmbunătățește radical calitățile materialului preparat. Acesta este mai plastic, mai ușor de prelucrat, fapt ce reduce semnificativ consumul de manoperă și îi sporește substanțial calitatea. Tasarea conului constituie în acest caz 18 cm, iar rezistența mecanică și alți indicatori de durabilitate nu se reduc. Adausul plastifiant Betoplast este destinat pentru 1. Beton 2. Tencuieli cu termoizolante și șape cu conținut de granule polistiren 3. Tencuieli cu mortar de ciment și mortar de zidărie 4. Șape, mai ales pentru șape de pardoseală îngălzită. Să vedem detaliat cum funcționează plastifiantul Betoplast în montare și amestecuri în funcție de domeniul de utilizare. Polistiren beton, cimentoplast. Pentru a produce polistiren beton, în amestecul de beton se adaugă plastifiantul Betoplast, care face amestecul omogen. Fiecare bilă de polistiren este învelită în ciment. Rămâne în amestec fără să iasă la suprafață și fără să afecteze proprietățile termoizolante ale polistiren betonului. Plastifiant pentru tencuială și zidărie. Pentru a demonstra necesitatea utilizării adaosului de plastifiant Betoplast în mortarul de tencuială și în cel de zidărie, preparăm un mortar cu adaos de plastifiant. Mortarul fără plastifiant este viscos, nu este plastic. Peste o oră vom vedea ce se întâmplă cu el. În cel de-al doilea caz, obținem un mortar cu adaos de plastifiant poros, plastic, extrem de lucrabil. După o oră, mortarul fără plastifiant s-a îngroșat și a devenit inutilizabil. Iar mortarul cu adaos de plastifiant Betoplast este plastic, elastic și poate fi încă aplicat. Șapă de pardoseală. Având în vedere că șapele de pardoseală încălzită funcționează într-un regim dinamic, deformându-se, adică la încălzire se dilată, iar la răcire se contractă, în șapă ar putea să apară fisuri. Adăugând în amestec plastifiantul Betoplast, obținem un mortar plastic, ușor de lucrat, iar șapa devine plastică și rezistentă la deformații de dilatare și de comprimare.
Betoplast, aditiv plastifiant pentru mortare de ciment și amestecuri de beton. Complexul comercial Supraten, strada Meșterul Manole 14 bară 1, telefon 022 268 000. Comandă online pe www.supraten.md.